După ce în urmă cu doar câteva zile, Brigitte și Florin Pastram au fost plasați sub control judiciar, asta pe motivul contrafacerii și distribuirii unor măști de lux necertificate, acum soții Pastram au luat o decizie foarte importantă pentru ei. Aceștia au ajuns la concluzia că totul se întâmplă din cauza invidiei oamenilor, dar vinovați pentru acestea sunt chiar ei, asta deoarece s-a expus mult prea mult în fața camerelor de filmat, în mediul online și în general în spațiul public și consideră că Dumnezeu a vrut să le dea o lecție. Ei bine, cei doi au decis astfel să se retragă din televiziune și de pe rețelele de socializare și să-și vadă liniștiți de viața de zi cu zi, de problemele lor și de afacerile pe care le dețin. Am ajuns într-o încercare și am hotărât că nu mai vrem să apărăm într-un spațiu public pentru că am atras invidia oamenilor. Iar ca să mergem mai departe, pentru că avem rate la casă și la mașini, renunțăm. Am atras multă invidie și ură, a spus Brigitte Pastram la Antena Stars. Florin Pastram mărturisește că el tot timpul a fost lângă Brigitte și a încercat să o susțină mereu în tot ceea ce face, însă într-adevăr cu acest scandal uriaș în care sunt implicați, Dumnezeu a vrut cumva să-i facă să pună stop și să le dea o lecție. Brigitte a povestit cu ochii în lacrimi că nu a știut ce face, că nu a știut că situația este atât de gravă, ea doar și-a dorit să-și facă o mică afacere, însă niciodată nu s-a gândit că se va ajunge într-un așa punct. Am cumpărat conform legislației măștile, sunt considerate de uz sanitar și nu am crezut că este o infracțiune chiar dacă am avut logo-urile pe ele. Nu ai voie să faci asta pentru că este interpretabil. Noi am vândut obiecte de uz sanitar fără să știm că nu avem voie să vindem ceva cu logo. Nimeni nu ne-a spus și nici nu ne-a îndrumat. Am atras toată această nenorocire, a mai spus Brigitte Pastram la Antena Stars.